nicio schimbare, de la 10 la 17 în fiecare zi repetiții, dele carnaval. Direcție artistică Lucian Pintilie. Antecedente. Debut la televiziune, a fost coleg cu noi 2 ani. Premiul întâi pentru regie la concursul tinerilor actori. Premiul special al juriului la Mamaia 66 pentru duminică la ora 6. Premiul critici de la Mar del Plata. Dacă nu l-ar fi dezvăluit imaginea, v-ați fi putut întreba. E un om împovărat de ani? Vârsta 33. Exact 33. Împliniți astăzi. E o coincidență. E puțin bizar, pare aranjat de dumneavoastră de televiziune, dar e 33 astăzi. Felicitări. Nu va fi un interviu de elogiu, de elogii, pentru că lista meritelor tale artistice nu este încă atât de mare. Și apoi aștept să ai dublul vârstei pentru ca să fim siguri că nu este un simplu accident. Am lăsat intenționat deoparte să spun că Lucian Pintilie este bursier. Toată lumea, mă iert încă o secundă, toată lumea sigur că este uluită pentru că bănuia că a trecut pe la institut și nu numai că a trecut, dar l-a și absolvit. Te rog să faci lumină. Este o bursă care se acordă nu studenților, ci oamenilor care au activat mai îndelung într-o meserie. Eu am 9 ani sau 10 ani în meseria mea. Este o bursă acordată de UNESCO pe termen de 5 luni de zile, dintre care 2 luni o să fie petrecute în Italia, 2 luni în Franța și 1 lună în Suedia. În Italia voi lucra cu Pietro Germi și cu John Huston. În Franța voi lucra cu alte două nume prestigioase, cu Alain René și cu François Truffaut. Și în Suedia cu un regizor pe care îl iubesc foarte, foarte mult, care se numește Ingmar Bergman. Sper să nu rămâi repetent. Sau la bursa asta repetenția n-are nicio valoare. Acum te rog să fii așa de amabil și să spui câteva cuvinte despre premiera bursierului, premiera bucureșteană. Premiera va avea loc pe data de 18, nu voi fi în țară la data aceea, plec pe data de 15-16, voi sta numai până la vizionare, știți că la vizionare pot să fie mici discuții și voi sta până atunci. Și în afară de lucrul administrativ, că pe data de 18 este premiera, n-am nimic să vă spun. Am încercat ceva nou în Caragiale, nu știu exact măsura în care am izbutit, nu vreau să anticip nimic, sper că am reușit. Nu e mult prea eliptic pentru noi, nu vei scăpa, știu că vei aduce în discuție că te vei repeta cu orice risc. Ei, mă repet în primul rând pentru televiziune, pentru că exact lucrurile astea le-am mai declarat acum o lună la televiziune. Dar întrucât la dumneavoastră la televiziune există și Sfântul și Mircea Crișan, am toate argumentele să presupun că s-au uitat. Mi se vorba de un lucru extrem de simplu, în esență. Este vorba de revalorificarea piesei lui Caragiale într-o perspectivă foarte realistă, într-o perspectivă realistă de drama personajelor. Cred că sinteza comică trebuie să iasă din această perspectivă extrem de realistă, extrem de dramatică a personajelor. Nu încerc deloc în această piesă și cred că lucrul acesta o să apară clar, nu încerc deloc să fac comedie de dragul comediei, ci încerc să înfățișez niște destine dramatice, patetice și de aici nădăjduiesc că o să iasă din plin aspectul comic spre care tânjesc. După absolvirea acestei burse, la înapoierea în țară, ce gânduri ai? Mă interesează foarte mult să continui în spiritul acesta de revalorificări de lucrări clasice și de aceea m-ar interesa foarte mult să fac Livada cu vișina lui Cehov și cred că depășind vârsta de 33 de ani încep să fie niște semne de maturitate care să-mi dea dreptul să mă gândesc la Shakespeare. Există o limită de vârstă? Sau o limită de vârstă impusă? Există o limită de vârstă interioară. Pentru că noi am văzut Caragiale cu actorii reputației naționalului, te-aș ruga să ne faci pe noi să înțelegem care au fost criteriile care te-au determinat să-l pui pe Cotescul într-un anumit rol, pe Gina Patrick într-un anumit rol, adică să ne lași să trecem puțin dincolo de gândirea asta așa de severă și rezervată. Este foarte simplu, pentru că se potrivesc în roluri. Carmen Stănescu corespundea pe deplin concepții pe care avea maestru Sica Alexandrescu despre personajul. Eu cred că Sica Alexandrescu a avut o contribuție fundamentală la dezvăluirea unor sensuri a lui Caragiale atunci, în 51-52, când a făcut spectacolele Caragiale, seria de Caragiale. Eu încerc să aduc o contribuție a anului 1966. Andrei Șerban o să încerce în 68 sau poate mai devreme atunci să aducă... Atunci o să aibă el 33 de ani.
o să încerce să-și aducă propria sa contribuție și așa mai departe. Este un foarte frumos schimb de ștafetă. De exemplu, Gina Patrichi este o actriță cunoscută publicului nostru, mai ales ca actriță de dramă. Eu am vrut să speculez, în primul rând, posibilitatea ei de a juca dramatic, de a juca patetic. Tocmai pentru ca să subliniez caracterul acesta comic al personajului. E Gina Patrichi. Este Mița Baston. Personajul tragicomic. Personajul care intră total în dramă, personajul care se dăruie total dramei și un personaj extrem de complex sub raportul ăsta. Și la fiecare din interpreți există un asemenea raționament care e strâns legat de viziunea integrală, de, nu de noire, cât de contribuție de nuanțe noi. Îmi retrag parțial întrebarea, pentru că dacă o să ne spui la fiecare cum te-ai gândit, înseamnă că oricare din noi o să fie în situația să facă o distribuție. Îți mulțumesc și cât o să lipsești din țară, vei fi prezent pe afișe cu Copiii Soarelui. Ajută-mă. Cu spectacolul acesta. Uite, nu pot să te ajut, nu mai îmi vine minte. Bine, te scuz, mai ales că toată lumea e pregătită și văd că începe să ne privească urât. Pierde timpul. Mulțumesc, la revedere!